Ще пес охуевший, что видно пола нахуй, лакетрос на педрила нахуй. Să-mi spus pune o pelină la moderator. Хуятина ебаная ще что нахуй. Pelina de la piața centrală. Să ne ajute, că eu nu-i dau de să-i... Педрилы нахуй. Nu punem de este nebun care e ăsta, tu îi pui de este nebun care e ăsta, eu să scot pe cei care eu i-am blocat. Și-mi greu, îi tăți iese din nou. Eu i-am blocat, îi tăți iese din nou. Пидорь конченый нахуй. Во флеш ебаный импо. Пидораш конченый. Педрилем. Пуляка нахуй в базарез кашалы. Где тихи рыцарь, нахуй в базарез кашалы. Vezi TikTok-ul, dar la ștergeți capul tău. Marș Спасибо la тебе. lucru, dar el lucrează, marș tu la lucru. Ne da ciopa. Va flesc. Uite la tine, Igor împuțit. Пидораш конченый. Da, tu nu-i dat nici o floricică, tu, numai tu nu-i fost moderator și gata. Tu nici nu ești scris la dânsul, nu te-ai abonat. Până nu ne pune tu, că eu așa într-o singura să-l pun în bloc. O dat Dumnezeu, ți-o dat un cadou. Ну trebuie, ребят, nu vă cheltuiți, nu vă cheltuiți ca să spui că eu cerșesc pe live, gen și asta, că e numai asta poate spui. Persoana care vrea și la îndonează, nu trebuie, nu vă cheltuiți. Ca să zic că eu cerșesc în punul și... Sănătate să dorim. Ia hoie, nu mă Du-te la comentarii. lucru. El lucrează la Florenti la ora 2-3 de noapte. Am iat și la ora 2 la Stanovcă și m-a dus cu Pantușa împreună la lucru. Deci ați niște... Ana, dar și la tine poate vii și încălzești? Спасибо, Диana, mulțumesc mult din suflet. Deci sunt niște pedrili concine, că altceva nu poți zici. Ai tubic. Și dacă am tubic, băi, pidrăle în pule. Asta e probleme mele dacă am tubic sau ceva. Canciugă e banii și ești una. Pedrilă concine. Băi, și mă nervează așa. Pedrile în pulă. Poate vede sunul Stalin. Tu uite la tine. Emilian, dacă ați trebuiască să vii cu truba în cap la tine. Спасибо. Mulțumesc de cadou. Încă tai vreo zischet live-ul, na. Asta e fă. Ce mă nervez mai tare, mă gând dornim, na. Pedril, Eu o concine. să tu te